Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit, măritul munte cu cele 4 continente, purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam Gururat Namandalakam Niriadaya. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha Dharma Sangha, prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha Dharma Sangha, prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha Dharma Sangha, prin puterea faptelor bune pe care le fac și a meritului meu de a oferi, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. What's the other one? I forget. Lalita or something? Alti. Okay. Care este cealaltă? Lalita sau Alti? That's our next. We're going there soon. Acolo urmează să mergem. Then you go to hard places and you can help more people. Okay. Then he lived around 750 AD. Și el a trăit cam în anul 750 înainte de Hristos. And you know him, Diamond Mountain people know him because he's famous După Hristos, scuze. for writing Gomrim, which in Sanskrit is Bhavanakrama. Și este faimos pentru că a scris Gongrim, And it means the stages of meditation. care înseamnă stadiile meditației. And he wrote 3 books about the stages of meditation. And those El a scris 3 cărți despre aceste stadii. Și aceste cărți became the foundation for all meditation in Tibet. au devenit fundația pentru toate felurile de meditație din Tibet. And all schools use that. And there's a 4th one. There's 4 books in the Tingir by him about meditation. And Și există și o a 4-a. Deci există 4 cărți despre meditație scrise de el. they're not very long, and I thought if you're interested, we'll try to do some this week also. Nu sunt foarte lungi și mă gândeam că dacă sunteți interesați, putem face din ele în această săptămână. I'll teach you some of them, the 3 Gomrims, but there's a 4th one. O să vă învăț din cele 3 Gongrim, dar există și o a 4-a, Called the Yogi Gomrim, Neonjor Gombirimba. care se numește Yogi Gongrim. So I thought you might like that one. So I'll throw in some of that. When we started the Lam course, I think 6 years ago, I thought it would take about 10 years. Când am început cursul Lam, acum vreo 6 ani de zile, m-am gândit că o să dureze undeva la 10 ani. And I thought that every time we did a Lam meditation, there are many Lam meditations, right? Each rimba is a meditation. So Și în Lam există multe meditații. Fiecare meditație din Lam este o rimba. I thought I should teach the shamatha part of the Lam Rim first, which normally goes at the end. M-am gândit că ar trebui să încep prin a traduce bucata de shamatha, care în mod normal se face la sfârșit. And then I thought if we do shamatha first, we can use it for all the Lam Rims. Și apoi m-am gândit că dacă facem shamatha la început, o putem folosi pentru toate Lam-rimurile. And then I thought at the end of the Lam Rim course, I'll teach shamatha from the Lam Rim Chimo, because Și după care m-am gândit că la sfârșitul Lam-rimului să predau shamatha din Lam Rim Chimbal, pentru că in there it's about 500 pages. Okay, acolo sunt vreo 500 de pagini.
In Pabon Rinpoche's, it's only about 50 pages. Okay, I think he was deferring to Jetsun on the shamatha and vipassana. So Cred că se referea la Vipassana scrisă de Jetson Kappa. that was my plan. But it took so long to get to the. We just started the Lamrim. We just started. Ăsta era planul meu, dar a durat atât de mult și de-abia am început la mâine. This week we started the real Lamrim. We just got through the Georgia, so. Abia săptămâna asta am început cu adevărat la mâine. So I was thinking we should go back to the shamatha section every once in a while and work on that. So. Și m-am gândit că ar trebui să ne întoarcem la bucata de shamatha din când în când și să lucrăm la ea. So this week I'll mix in the shamatha teachings of Kamalashila. So it's kind of auspicious that the person whose book we're studying also wrote the book on shamatha. Okay. Deci în această săptămână o să facem meditații shamatha și este așa un pic un fel de coincidență că cel ce a scris meditațiile asupra Sutrii de Diamant este și cel care a scris meditațiile shamatha. So really, this book is about emptiness, vipassana. Deci această carte este despre vacuitate, vipassana. And then the other part, his other book is about shamatha, how to develop concentration. Okay. Și cealaltă carte a lui este shamatha, despre cum să dezvolți concentrarea. So they go together. In some of the southern Buddhist countries like Burma, Sri Lanka, or Thailand. Și merg împreună. Acestea și în țări precum Burma, Sri Lanka. Of the 5 great subjects of Buddhism, only 2 reached those countries. Vinaya and Abhidharma, they are Hinayana subjects. Dintre toate cele 5, doar acestea 2 au ajuns în aceste țări. Sunt Abhidharma și Vinaya și ambele fac parte din calea Hinayana. And then the other 3 subjects, lower middle way, higher middle way, and logic. Și celelalte 3 subiecte, care sunt calea de mijloc inferioară, calea de mijloc înaltă și școala logicii, Conceptual theory didn't reach those countries. nu a ajuns în aceste țări. So they have a little bit of they didn't get all the instructions on meditation. So they Deci nu au primit toate instrucțiunile legate de meditație. took a piece called Vipassana, which is a corruption of Vipassana. Și au luat o bucată care se numește Vipassana, care este un cuvânt corupt ce derivă din Vipassana. Pasha means to see, Vi means special. Pasha înseamnă a vedea, Vip înseamnă special. And that became very popular. It even reached China, I think, Vipassana or Vipassana. But that's what do you call it? It's incomplete and it's corrupt. Okay. Și aceasta a ajuns, cred că, inclusiv în China, Vipassana, dar este incomplet și este corupt. So I thought you would like to have a real transmission of the Gomrim, the Bhavana Karma. And that poster that we see of the monkeys and the elephants, that's based on Kamalashila. So. Și m-am gândit că vă doriți o traducere adevărată a Gongrimului și mai țineți minte posterul acela despre meditație pe care îl vedem cu elefantul și cu maimuța. Acela este bazat pe traducerea maestrului Kamalashila. If you get some good Kamalashila shamatha with his vipassana, then it's kind of very easy to see emptiness. Okay. So, and he wrote a lot.
dacă învățăm ceea ce se predă de către maestru Kamalashila și folosim Vipassana, atunci este foarte ușor să percepi direct vacuitatea. Other books in the Tingir, and they're very beautiful. He wrote a commentary on the Prajnaparamita. He wrote commentaries to sutras. He wrote a Tara practice. He wrote a Vajrayogini practice. El a scris practici de Vajrayogini, a scris de Buddha Tara. And he translated a lot of books because he did go to Tibet, and he taught in Și a tradus foarte multe cărți, deoarece el a mers în Tibet. Tibet. His teacher was, do you know? Shanta Rakshita, yeah. Și mai țineți minte cine a fost profesorul lui? A fost Shantarakshita, Who is an important figure in both mind-only and lower middle way schools. și Shantarakshita este o figură foarte importantă atât în calea de mijloc inferioară, And so you can get a lot of insight into the other schools also by studying Kamalashila, but he's very difficult. studiind Kamalashila puteți primi insight-uri, puteți primi informații și din alte școli din budism, dar este foarte greu de studiat Kamalashila. That's why people don't study him. Acesta este motivul pentru care oamenii nu îl studiază. I think it'd be nice to translate his commentary, but it would take a while. I did most of it, but rough, because I don't have time, because I'm fundraising. Am tradus o mare parte din el, dar e așa o traducere brută pentru că nu am timp, pentru că trebuie să fac strângere de fonduri. If somebody else could learn to fundraise, I could translate. Okay. Dacă altcineva ar putea face strângerea de fonduri, aș putea eu să traduc. So we'll do a little bit, and then we'll take a pee break and a fresh juice break. I'm looking forward to it. O să facem un pic, apoi luăm o pauză, să mergem la toaletă și să bem un suc. The first thing he talks about in the first meditation that we'll do is he asks the question, why do you call this the Diamond Cutter Sutra? Prima întrebare pe care o pune maestrul Kamalashila este de ce numim aceasta Sutra șlefuitorului de diamante sau tăietorului de diamante. Why is the name of this sutra the Diamond Cutter Sutra? And then he bases a meditation on it. Și apoi faci o meditație pentru a da acest răspuns. And it's interesting because the word diamond doesn't occur in the Diamond Cutter Sutra, and the word cutter doesn't occur in the Diamond Cutter Sutra. So it's just in the title. And it's tempting to think it was a mistake because it has its own other title, which is the 300 lines, Chim Shati. Și este foarte interesant că în toată sutra de diamant nu există cuvântul diamant și nici cuvântul șlefuitor sau tăietor. Și ai putea crede că acest lucru este o greșeală, deoarece mai are un nume de sine stătător și sunt cele 300 de... The 300 lines. Așa sunt, cele 300 de rânduri. Chim Shati. It's called Prajna Paramita Chim Shati, which means 300 small sections, 300 small lines. Prajna Paramita și înseamnă de fapt cele 300 de secțiuni mici, 300 de rânduri cumva. 32 major sections in the Sanskrit and 300 small sections. Are 32 de secțiuni mari în sanscrită și 300 de secțiuni mici. So the old name for the Diamond Cutter Sutra is the 300 small section perfection of wisdom, okay? But the Diamond Cutter is a very famous name, and it seems to be authentic. So he's like, he wants to know why. Deci, în mod normal, titlul original din sanscrit ar fi cele 300 de rânduri mici ale perfecțiunii înțelepciunii, dar aparent șlefuitorul sau tăietorul de diamante este foarte popular
popular, foarte cunoscut și pare a fi autentic. Why they call it diamond cutter. Then he said, on one level, the obstacles you have to nirvana and omniscience are like diamonds. Se răspunde la întrebarea de ce șlefuitorul de diamante, pentru că obstacolele pe care le vei întâmpina în calea omniscienței și a iluminării sunt precum diamantele. Okay, they're like diamonds. They're very hard to crack. You know? Sunt foarte greu de spart. There's a place in his commentary where he talks about pomegranate seeds. Why? They crack your teeth. They're like jawbreakers. And so he says our negativities are like diamonds, and this wisdom can break them. Okay. Se spune că negativitatea noastră este precum diamantele și această înțelepciune le poate sparge. I like that because nowadays, like I've seen in Vietnam, some people just change the name to the Diamond Sutra, and it's incorrect. You know, it's not. It's supposed to be the diamond cutter. The Sanskrit name is Vajrachedika. Vajra means diamond. Chedika means to cut. Am văzut că multă lume în Vietnam a început să numească aceasta Sutra de diamant, ceea ce este incorrect, deoarece numele corect ar trebui să fie Sutra șlefuitorului de diamante. Okay, so it's a mistake to call it the Diamond Sutra. It's not. The sutra is not the diamond. The sutra cuts the diamond. Sutra nu este diamantul, Sutra taie diamantul. Okay, got it? The subject matter in the sutra cuts the diamond. It means it's stronger than diamond. Okay, so to call it the Diamond Sutra is a mistake. Okay. Subiectul materiei taie diamantul. Datorită acestei înțelepciuni, deci să o numești Sutra de diamante este o greșeală. Then he says, you know, but also, and I like this one, it took me a long time to figure out. He says, also, if you think about it, the Buddhist path is shaped like a diamond. Dacă te gândești la acest lucru și calea unui budist este cum un diamant, are forma unui diamant. Buddhist path is shaped like a diamond, okay? And he says, you know, in the beginning, in the very beginning, you have billions of lifetimes of wandering around with no information. Ce se spune că la început ai miliarde de vieți prin care te învârți fără niciun fel de informație. You know, just suffering, billions of lifetimes. Big Pur și simplu suferință, miliarde de vieți, doar suferință. number, fat number. Then later, somebody starts to explain emptiness to you in a DCI talk with a pen. Și apoi mai încolo, cineva începe să te explice despre vacuitate într-o întâlnire DCI cu un pix. Don't worry, I'm not going to do that again. Stați liniștiți, nu o să fac asta I'm din not nou. going to say, what is this? Nu o să te întreb ce este asta. What is this? Ce este asta? Yeah, it's a pen. If a small dog came in here and I waved it in front of him, what would he do with it? Dacă intră acum un cățeluș mic aici în cameră, ce o să facă cu el? Yeah, he'll bite it. Does the dog see this as you should learn this. This is the easiest way to teach emptiness to normal people who are not Buddhist, okay? Ar trebui să învățați explicația pixului, deoarece este cel mai simplu mod de a preda despre vacuitate oamenilor. And does the dog see this as a pen? Oare câinele vede acest obiect ca fiind un pix? No, they see it as a chew toy. Who's correct, the human or the dog? Nu, o vede ca o jucărie de rost. Nu are dreptate, tu sau câinele? Yeah, you can say both. Why? Amândoi, poți spune amândoi. De ce? It works for them, exactly. The dog enjoys it. It's exactly true. Pentru că funcționează pentru ei.
Da, este perfect adevărat. The dog is having intense enjoyment from chewing the pen. I like to chew my pens also. Câinele simte o plăcere intensă din faptul că rade acest pix și mie îmi place să-l rod uneori. And the human is riding with it, and then some stupid human will say to the dog, "Why are you ruining a good pen?" But if the dog could talk, they say, "Why are you missing such enjoyment? You know, it's so nice to chew. You know." Și la un moment dat o să existe un om care o să-i spună câinelui de ce rozi pixul ăla? Și dacă ar putea vorbi și câinele, i-ar spune, dar tu de ce pierzi atâta plăcere și nu îl rozi? So it's very, what do you call it? Biased or prejudiced to yell at a dog because they're chewing on your pen, okay? Because for them it's very validly something to chew, and they can enjoy it very much. Deci este un lucru plin de prejudecată să țipi la un câine că de ce îți rade pixul, deoarece pentru ei acest lucru este foarte normal, el simte multă plăcere făcând asta. Maybe they're getting more out of it than you are, okay? So Putea că ei să se distreze mai mult decât tine făcând asta. both are correct. Now the next question, which is the crux of emptiness, okay? And it removes the wrong idea, 3 wrong ideas, famous wrong ideas. Number 1, Și mai departe urmează întrebarea prin care se distrug cele 3 idei greșite despre vacuitate. Și aceste idei greșite sunt în felul următor. Numărul 1, emptiness is some kind of blackness that you see when you close your eyes. vacuitatea este așa ca un fel de negreală pe care o vezi în momentul în care închizi ochii. Number 2, emptiness means just watch your thoughts and don't follow them and don't think about anything. Vacuitatea înseamnă să nu-ți urmărești gândurile și pur și simplu să le lași și să nu te gândești la nimic. And number 3, nothing matters because life is an illusion, you know, empty. Și numărul 3 este că nu contează pentru că totul este o iluzie, este gol. Those are 3 famous stupid ideas about emptiness. Why are they stupid? Acestea sunt 3 idei foarte stupide despre vacuitate. De ce sunt ele stupide? Huh? They're not empty. They don't end in mental functions. They don't help you. They don't get you anywhere, okay? You can think about black. Sunt stupide pentru că nu te ajută, nu te duc niciunde. Te poți gândi la negru For 10 years and, you know, there's a famous timp de 10 ani și nu se întâmplă nimic. debate. Kamalashila was on the winning side. The other monk was like, "Oh, just think about nothing," you know. And Kamalashila said, "You know what happens to people who think about nothing all the time? Există o dezbatere foarte faimoasă și Kamalashila a câștigat-o și celălalt călugăr cu care făcea această dezbatere spunea, nu gândește la nimic. Și Kamalashila a spus, știi ce se întâmplă în momentul în care te gândești la nimic? Time, they lose their keys all the time. O să-și pierdă cheile tot timpul. They're like this. I put my, you know, they call it a senior moment. You're walking through the house very decisively, and then you're like, what was Numește că ai un moment de bătrânețe, de etate. Mergi așa foarte hotărât prin casă și la un moment dat, bă, da, ce făceam? Unde mi-am pus cheile? was I doing? You know, what was I gonna get? You know, as you get older, like when you're packing for a trip like this, you put everything in the middle of the floor. You know, so you have to trip over it on the way out. I still left something at my house. Okay. Nu știu, ce îmbătrânești în momentul în care îți faci bagajul, trebuie să pui totul în mijlocul camerei ca să te împiedici de ele, să nu uiți să le iei. Și cu toate astea, eu oricum am uitat ceva acasă. Okay, so if the meditation on kind of just black, it just makes you forgetful or absent-minded. Okay, Rinpoche used to say if that's meditating, then everyone should just drink 6 dosa keys. Beer, you should have 6. What do you call it? Tsingtao.
Just drink a lot of thing down. You don't have to. It's so easy. You don't have to work for 20 years. You know? Mai meu spunea că dacă asta înseamnă meditația, mai bine du-te și bea și lasă bec. E mult mai simplu. Nu trebuie să mai chinui 20 de ani. So if this is so easy to teach people, you get them to this dog and right, then you say, if I put this thing here, and all the dogs leave this small chapel, and all the humans leave, and Michael Dunn is the last one out, and he closes the door carefully and locks it, and the room is empty, and this thing is just sitting there, then at that time, is it a pen or is it a chutoi? Apoi dacă ești din cameră toți oamenii și toți câinii și ultima persoană închide ușa, în acel moment acest obiect ce este? Pix sau jucărie de rost? Yeah, and then everybody in the world will do what Coco's. They'll do this. Everybody in the world will go. You know, everybody, every country, doesn't matter. Și apoi toată lumea o să spună, o să dea așa din lume și să zică, nu știu, fiecare țară, toată lumea. Everybody will go. It's like nothing, okay? That's emptiness. That's Kongshin. It's no more complicated than that, okay? You can make it complicated Asta înseamnă vacuitate, asta înseamnă și nu este nimic mai complicat de atât. if you want. You know, sell more tickets or something, but that's all there is. That's all it is. It's just like when there's no one there, it's not a pen and it's not a chutoi. It's just like a blank white screen, okay? Și asta este toată explicația, asta e toată explicația vacuității. Când nu este nimeni acolo, acel pix este doar un ecran alb. Some time ago, it dawned on me that blank means what? White. Blank white screen. It's just a white screen. And then there's this, you got to get this emotion, this feeling that when someone walks, Michael Dunn opens the door, Melissa's the first one in, she gets to about where Sarahmi is sitting, and she glances at the seat over here, and she sees this object, and in that moment it becomes a, okay? You got to realize that, you know? When Melissa went to the door, it wasn't a pen yet. When she reached halfway here and she glanced at it, it became a pen. Și acum să presupunem că intră Melissa în capelă și în momentul în care ajunge foarte aproape de pix și se uită la el, acesta devine un pix. Dar acum trebuie să înțelegeți că în momentul în care Marisa doar a intrat în cameră, acela nu devenise un pix, nu era un pix, decât în momentul în care ea s-a uitat la el, a devenit un pix. So I'm not going to tell you all this stuff, right? So at that moment, when it becomes a pen, has that pen come from the pen, or has that pen come from her mind? Și în acel moment când pix a devenit pix de la el sau a devenit pix din mintea ei? Yeah, you just go like that, okay? It comes from her. It must. It must. If Michael opened the door and the dog ran in first, like the mouse ran into Gelsey's porch last night, and I need a small live trap, okay? He didn't get into the inner sanctum of the kitchen, but he got in the porch. I know he's gonna make his way in, and you gotta get me a live trap, okay? Anyway. Deci dacă o să intre câinele pe cum a intrat farecele ieri în casa venerabilei Ghelțe. So the dog runs in the door and reaches halfway and glances at this thing, then what does that become? Yeah, the same thing becomes a tutor. Și intră înăuntru și se uită la acest obiect, acel obiect ce o să devină, da, o să devină o jucărie de rost. You want to go deeper? Vrei să mergem mai în profunzime? Da. What happens if Melissa runs after the dog and they both hit Sarahni's place at the same time? What does it become? Ce se întâmplă dacă și câinele și Melissa intră în cameră în același timp și ajung acolo în dreptul unde stă Sarahni?
și se uită la acest obiect ce o să devină? Yeah, both. It becomes both again, okay? All right? Two realities are coexisting at the same time. Da, o să devină adevărat. O să vor exista două realități care vor coexista în același timp, Okay? In the same room. în aceeași cameră. Then how does it become a pen when Melissa reaches Sarachni's seat? Și cum devine acest obiect fix în momentul în care Melissa intră în cameră? What happens in her mind? A karma opens. A karmic seed opens, okay? Ce se întâmplă în mintea ei? Se deschide o sămânță karmică. When it's a, what do you call it? A vasana, okay? Bakchak. It's a mental seed. Se numește vasana, o sămânță mentală. And then it splits open. 65 per second, right? It splits open. And a small image comes out. And if you meditate a lot, you can see these images. Și se deschide. 65 pe secundă. Dacă meditezi foarte mult, poți vedea această sămânță cum se deschide. And if you reach that point, you're almost to Tonglam, okay? You're almost to the path of seeing. Și dacă ai ajuns la acel punct, ești aproape pe Tonglam, ești pe calea percepției. A small image comes out about this big. You know, what do you call it? In dance, there's a thing called... Este o imagine care este atât de mică și în dans se numește perceptual kinesthetic misapprehension or something. It feels like you're doing yoga and it feels like your arms are equal, you know. But so what it feels like to the mind is that when you see it for the first time in Jorlam, it's about this big. It's a picture of a pen, which is about a centimeter long, okay? And it's luminous. When you see it, you'll know. It's like neon, okay? And that's what comes out of karma. That's what comes out of a karmic seed. Little neon pictures come out of karmic seeds, okay? Când o să vezi pentru prima oară, o să ți se pară, când o să vezi pixul, de exemplu, pentru prima oară, ca fiind o sămânță, iar pentru mintea ta o să arate ca ceva mic, care are 1 centimetru și este foarte luminos. Deci cam astea sunt semințele. Pur și simplu sunt ca niște imagini mici, luminoase, precum un neon. Or little sounds. And those are your thoughts. You hear your thoughts. You are the listener. Thoughts pop out of karmic seeds and then you feel depressed. Sau la fel și gândurile tale. Gândurile tale vor ieși din semințe karmice și o să te simți depresiv. So unhappy. You hear it in your mind. Sunt așa de trist, da? Auzi chestia asta în mintea ta. Okay? Those are like little sound pictures coming out of karmas, okay? So Sunt precum niște poze cu sunet care ies din karma ta. that's how you see a pen on a blank white. Yeah, the light comes out into your mind. Și ăsta este felul în care tu percepi un pix. Da? Lumina iese din mintea ta And the mind places it on the white blank screen, which is here, the red stick. And then the mind, that's what Madhyamika means when they say impute or project or... și mintea ta pur și simplu proiectează acea sămânță pe acest ecran gol. La asta se referă Madhyamika, cum se zice asta. It's not really anything going from your mind over to the table. It's just your mind puts a overlay. What do you call those things, the old projectors? Yeah. What do you call overhead projector transparency? Your mind puts an overhead projector. Și de fapt nu iese nimic din mintea ta care să se așterne pe masă. Pur și simplu doar mintea ta pune un fel de proiecție peste ceea ce tu crezi că vezi. Yeah. So then when you perceive a pen, it's shiny?
No, I'm just saying that the image in your mind, when you see it, and it's complicated, you can study it, but it's Mayambale Lopa. It's the negation of a negation. Și ok, și asta înseamnă că în momentul în care vedem un pix este strălucitor? Nu. Sămânța pare a fi strălucitoare, dar poți studia chestia asta, se numește menenghele Lopa și este foarte complicat pentru că înseamnă negarea negației. So it's a luminescence. Okay, it's the cancellation of the dark. Este o luminiscență, este negarea întunericului. Okay, and then you see light. So Și apoi vezi lumină. it's very interesting. When you catch yourself doing it, you're almost to the path of seeing. You're almost to see emptiness directly. Okay. Și ești foarte aproape să percepi vacuitatea direct în momentul în care vezi această sămânță cum se deschide. Then, how did that pen picture get put in your mind? Și apoi vine întrebarea, cum a ajuns această sămânță de pix în mintea ta? Yeah, you like, okay, you ready? So you hold your hand up, your wounded hand there. She was flirting with a javelin or something. No, I'm just kidding. She burned herself. Ok, întinde mâna ca să-ți arăt. Are o mână bandajată și Gheșe Marchile a spus, cred că ai flirtat cu un fel de animal, ceva. Și a zis, nu, glumeam, pur și simplu s-a ars. So the way I got the pen seed in my mind was when someone needed a pen for really bad. I had a pen. I like the pen. I don't want to give you the pen, but you really need it bad. Then when I put it in her hand, and when I opened my hand, that image of my hand opening is communicated to my mind, and it makes an impression on the mind. What's it called at that point? Deci, cum a ajuns această imagine de pix în capul meu? Prin simplu fapt că eu am dat cuiva un pix, cineva a avut nevoie de un pix, mie îmi plăcea pixul meu foarte mult, dar pentru că tu ai avut nevoie de el, eu ți l-am dat și în momentul în care l-am pus în palma ta, efectiv, în mintea mea s-a format ca un fel de amprentă. In Sanskrit. Second limb of the wheel of life. În sanscrită, cum se numește? Este a doua verigă din roata vieții. Link. Sanskara. See, at that point it's a sanskara. În acel moment este o sanskara. It's exactly like that. It's an impression. The image of my hand opening goes into my, visual optic nerve, and it transmits to my mind, and it makes an impression. Este exact așa, imaginea pixului meu se duce în nervul meu optic și lasă o amprentă. And then in like within like 5-6 hours, that sanskara becomes a vasana. It settles into the mind and becomes a seed. Și în 5-6 ore, această sămânță rămâne în mintea ta și devine, această imagine rămâne în mintea ta și devine o sămânță. That becomes a karmic seed. Okay, so that's how you. And by the way, technically, that's link number 10 in the wheel of life. Okay, so. Și apropo, tehnic, asta este veriga numărul 10 din roata vieții. The sanskara part is link number 2. It's the potter. Sanskara este olarul din roata vieții. The guy making a pot. Okay, so. Okay, so that's how your whole reality is working. Everybody you know, everything you see is coming from you. It's an exact reflection of your state of mind. Deci exact așa funcționează realitatea. Absolut toată lumea pe care o întâlnești și cum sunt ei vine doar din mintea ta. Unfortunately, there's a Diamond Mountain joke when somebody says, everybody around me is stupid, and Din păcate, așa funcționează. Este o glumă la Diamond Mountain care spune în felul următor, când cineva zice, toată lumea în jurul meu e proastă, we go. și noi spunem, Yeah, I would say so. Okay.
So for someone to explain that to you took about 15 minutes, okay? Not much compared to the billions of lifetimes before that. How long does path of Ok, deci ca să îți explic asta, a durat cam 15 minute și nu este foarte mult în comparație cu miliardele de vieți pe care le-ai trăit până acum. scene take? It's about 20 minutes, okay? To see emptiness Kongxing directly takes about 20 minutes. It takes a billion years to get ready. It takes a billion years to collect the sanskaras and the vasanas. Deci că experiența percepției directe a vaporității durează cam 20 de minute. Ai nevoie de 1 miliard de ani de acumulări și experiența asta durează foarte To puțin. do it, and then it takes about 20 minutes. Then, how long does it take to really process it? What you saw? 7 lifetimes or less. Okay, 7 lifetimes or less. Okay, and then Și cât durează ca să procesezi acest lucru? Cam 7 vieți after that, you get sau enlightened. You're mai puțin de 7 vieți și după aceea atingi luminarea. Buddha. Okay, so Kamalashila says in his commentary, the reason they call this the Diamond Cutter Sutra is that the Buddhist path resembles a diamond. Deci Kamalashila a spus că în sutră că această cale reprezintă ca un diamant, reprezentată ca un diamant. There's a fat part, medium part, skinny part, medium part, and another fat part. After you become Buddha, that's endless years. Este o parte grasă, da? O parte mai subțire, o parte foarte mică care se tot repetă și așa mai departe. Și când o să devii un Buddha, acesta o să fie la infinit. Okay. Then I was busting my brains about it. What's he talking about? Because that's not how a diamond is shaped. But Și eu mă gândeam foarte mult ce să spună, că nu așa arată un diamant, nu asta e forma unui diamant. this photo on your thing, this is called a twin diamond crystal. So a diamond crystal is shaped like what you see a diamond on a playing card. Deci, în carte aveți poza cu un cristal de diamant și în momentul în care vedeți cum arată poza, în mod normal, a unui diamant, Is octahedron, perfect octahedron. That's the standard. If there's no impurities in the lava when it forms, it will form a perfect 8-sided crystal. este un octogon. Dacă lava este perfectă în momentul în care se formează cristalul, se formează diamantul, ar trebui să aibă formă de octogon. Octahedron. But very commonly they'll grow into each other and become a twin crystal. That's very, very common. Dar este foarte, foarte comun ca aceste cristale să crească unul în altul sau unul din altul și să se unească. E foarte comun. Nothing in the world can cut a diamond across the grain. Okay? Nothing in the universe can cut a diamond across the grain. Except now we have lasers, right? But Nimic din univers nu poate tăia efectiv un diamant pe suprafața lui. no other substance can cut a diamond across the grain, okay? And when they twin, they grow into each other. So they're uncuttable. If you buy that stone and you're a diamond cutter, you have to throw it out. You can't use it. Nothing in the universe can cut it. It will cut the wheel. It will destroy the diamond wheel. Și nu mai ai ce face dacă încerci să-l tai, o să distrugă roata și trebuie să-l arunci. Nu ai ce face pe el. It'll just destroy it. There'll just be 2 pieces left, and you can't do anything with them. So they sell them to oil well companies, and they put them in the head of a drill, and they're what cuts through the rock. You got to have diamonds impregnated into the alloy of the tip of the oil well drill. So that they use the twin crystals for that. Okay. Și ca să
le vândă, ei vând aceste diamante care sunt gemene cumva pentru companiile petroliere și le pun în vârful forezelor. Ca să poată făra în pământ, au nevoie de diamante care se bagă în acele freze imense. So anyway, that's a very typical natural diamond shape, and it became Deci așa arată un diamant tipic. Vajra. Okay, that's Dorje means diamond, right? Vajra. So that's why the Vajra is shaped like that. Okay. The reason I put Deci ăsta este motivul pentru care Vajra arată așa. Și motivul pentru care am pus aceste poze the photo there is here's the this part of the Vajra here is the billions of years before you heard the pen. Deci partea aceasta de aici, Vajra, este partea în care ai suferit mult până să auzi pixul. Okay. The big part. Then the next part, this ribs here. This second part here. Și pe următoarea parte sunt aici, cum ar fi coastele astea, aici. Not to the middle yet. Halfway to the middle. Încă nu este la jumate, este la jumătatea jumătății. There's another like joint here. That's the second of the five paths, which is what? Este a doua din cele 5 căi, care este care? Mă țineți minte? Jorlam, path of preparation. Jorlam este calea pregătirii. What happens during the path of preparation? Ce se întâmplă în timpul căii pregătirii? You get a good explanation of the pen. Primești o explicație foarte bună a pixului. Okay? What happens in the second path? You get an intellectual, a conceptual explanation of the pen from somebody. Ce se întâmplă în a doua parte? Primești o explicație conceptuală, înțeleptă. And that's all. If you get a good explanation of the pen, you're on the second path, okay? Și atât. Dacă ai primit o explicație bună a pixului, poți considera că ești pe calea a doua. Why is that significant? The second path has four parts to it. Deci este acest lucru semnificant, deoarece calea a doua are 4 părți. One of those parts is called kshanti, or supa, which in this case doesn't mean patience, it means mastery. When you reach that level, Una din părți se numește Shanti sau Supa, care înseamnă răbdare, și când ajungi la acest nivel, it's impossible to go to a lower birth after you die. este imposibil să ajungi la o renaștere inferioară după ce mori. Okay? So if someone just runs around the world paying people to listen to the pen thing, Dacă cineva pur și simplu aleargă prin lume și plătește oamenii ca să asculte pixul, I think in India, how much we spend per person? It was like, I think it was $80 a person. deci în India cred că plăteam undeva la $80 per persoană. Who came to the talks? We spent $80 a person to tell them about the pen. It was all free. We spent the money. And why would you do that? If they understand the pen well, they cannot be born in a lower birth after that. Okay? Și de ce am făcut noi asta? De ce am dat gratis toate acestea? Dacă ei au înțeles pixul cum trebuie, atunci nu se mai pot renaște în tărâmurile inferioare. That's cool. Okay. Well, we have to talk about someday, but anyway, it's a good start. Okay. Okay. You could actually O să discutăm despre asta într-o zi, dar e un început foarte bun. save them from a lower birth. Okay. If they apply it to their life fairly assiduously, they won't go to a lower birth. Okay. Dacă aplică această explicație în viața lor, cât așa asidu, nu se vor renaște într-un tărâm inferior. Okay. Then this middle, what do you guess it is? Yeah, the path of seeing, 20 minutes. Okay.
Această parte din mijloc este calea percepției, care durează 20 de minute. Then 7 lifetimes to process. It's called the path of processing. Okay? Și apoi ai nevoie de cam 7 vieți ca să procesezi tot ce ai observat în acele 20 de minute. Se numește calea procesării. Sanskrit is bhavana, which means meditation or can mean to get used to something. I think it's Și care înseamnă bhavana în sanscrită. Și bhavana în sanscrită înseamnă meditație sau să te obișnuiești cu ceva. processing is a very clear word for what it really is. You're processing what happened. Okay? Ca procesarea este un cuvânt foarte bun. Procesezi ce se întâmplă. And you're starting to use it in your real life. Okay? In the way that Tsongkhapa just taught us, right? First you can use it for Și începi să folosești asta în viața ta de zi cu zi, așa cum ne-a predat Tsongkhapa. get physical things you want in your life, and then you can use it for, I don't know, health. He says health is next, and then relationships, and then inner peace, and then Putem folosi această explicație pentru a primi ceea ce ne dorim în viața noastră, la obiecte materiale, și după aia putem folosi pentru sănătate, pentru relații, saving the world. So those are the 5 subjects of DCI. pentru pacea minții și pentru a salva lumea. Acestea sunt cele 5 obiective din DCI. That's all we do in DCI is those 5 subjects, and you're supposed to do them in order. Even Asta este tot ceea ce facem în DCI, ce vedem în DCI și ar trebui să le facem în ordine. Buddha. Okay. Okay. And then why is this one big at the end, fat? Și deci este la sfârșit. Asta aici deci este iarăși lată. Huh? No more learning. It's Yeah, path of no more learning. That's the time you spend as a Buddha, and it's infinite. Okay, so Deoarece urmează ultima cale, și anume aceea unde nu mai e nimic de învățat și, da, durează la nesfârșit, ești un Buddha. first part is infinite. The second part is infinite, and then these 2 halfway points are, between 7 lifetimes and half an hour. Și, da, prima parte este infinită, ultima parte este infinită și partea aceasta din mijloc este între 20 de minute și 7 vieți. And then this middle one is 20 minutes. And according to Kamalashila, Și aceasta din mijloc are 20 de minute și conform Kamalashila, that's why it's called the Diamond Cutter Sutra. That's why it's called the Diamond Sutra. Okay. acesta este motivul pentru care se numește Sutra șlefuitorului de diamante. The diamond means the Buddhist path. The five parts of a Buddhist career. Diamantul înseamnă cele 5 părți ale carierei unui Buddha. Evolution. Number 1, suffer infinitely Evoluția. Numărul 1. Suferă infinit. until you have so many disasters you get spiritual. Până ai atât de multe dezastre încât devii spiritual. Right? And then secondly, someone explains emptiness to you correctly with a pen. Și apoi numărul 2, cineva îți explică corect vacuitatea folosind pixul. And it sounds to you so boring, I heard that 20 times. I had a French guy, I told you, right? In Singapore, he actually got angry at me for teaching the pen again in the class. And Și am un prieten în Singapore care efectiv s-a supărat pe mine pentru că am predat pe pixul în timpul unei clase iarăși. But it's extremely rare to have the karma to hear somebody explain it correctly. It's like one person out of Dar este foarte rar să ai karma pentru ca cineva să să ți-l explice corect. 10 million or something gets to hear that. Cam o persoană la 10 milioane are ocazia să asculte această explicație. And then if they teach you shamatha, you can apply that in meditation and reach the path of seeing. Apoi, dacă te învață și shamatha, poți aplica acest lucru și să o folosești în meditație pentru a ajunge pe calea percepției. If you have that extra tool, shamatha. And then
which is Da. what we're doing this week. Dacă ai această unealtă în plus, șama ta, și asta facem săptămâna asta. And then you process what you saw, and then you get enlightened. Okay? Și apoi puteți procesa ceea ce vedeți și apoi vă iluminați. And you can help people. Okay? Și puteți ajuta oamenii. So we're going to do one meditation, and then we're going to take a break. Okay? A fresh juice break. Ok, deci vom face o meditație și apoi vom lua o pauză de a bea suc proaspăt. This is the first of the 25 Kamalashila meditations, okay? And Aceasta este prima din cele 25 de meditații de către Kamalashila. I'm going to really try hard to get through all of them this week, which is hard for me because I talk too much. Și voi încerca din răzputeri să fac acest lucru și e greu pentru mine pentru că vorbesc foarte mult. O să încerc să trec prin toate. Okay. We're going to do the first meditation of Kamalashila. O să facem prima meditație din Kamalashila. And and at home today, you're going to do it for like 15 minutes at a time, 20 minutes at a time. And it's like an honest assessment of how far are you, where are you on that Vajra? Okay? Și cum să ajungeți acasă, o să o faceți cam 15-20 de minute și va fi pentru voi ca un mijloc de a vă da seama unde sunteți voi, cât de departe sunteți voi pe această vadă. How far are you? Are you past number one? You haven't had your big life disaster yet? Your mother didn't die in your arms? Pe ce o să vă dați seama voi unde sunteți, pe ce care sunteți. Dacă sunteți încă pe calea, pe prima cale, unde așteptați încă dezastru, poate încă nu v-a murit mama în brațe. Your brother didn't shoot himself in the head out back behind the house, okay? Sau poate că fratele vostru nu s-a sinucis în spatele casei. Okay? That's like step number one, okay? Ok, asta este pasul numărul 1. So you can say I'm still here. I'm still having a confusing life, okay? Deci pot spune că încă sunt aici, încă am o viață confuzantă. Or did I reach to this second spoke here? You know, did I hear the pen? Did I get a good explanation of the pen? Did I Sau am ajuns aici în partea a doua, am auzit eu pixul, am primit o explicație bună a pixului. have the karma to have someone tell me where stuff is coming from? Am avut karmă bună să-mi spună cineva de unde vin lucrurile. Or did I even have the path of seeing? Okay, direct perception. Sau poate am ajuns pe a treia cale, pe calea percepției directe. Okay? Or am I processing what I saw when I was at the path of seeing? And I can see and I know how soon I will be a Buddha. I know where that Buddha will be. I know what that Buddha's name will be. I know where they'll be doing their shtick. Okay? And then Buddhahood. Okay, where are Sau sunt eu pe calea în care procesez percepția directă și știu când o să devin un Buddha, știu care este numele acelui Buddha, știu locația lui și unde o să fie și cum o să fie, sau am ajuns eu deja în budaitate. are you on this Vajra? Okay? Okay? Just get it clear in your mind. Unde ești tu pe această vajra? Să clarifici în mintea ta. Okay, ready? Here we go. We'll do a short one. This is one of those 5-minute inside timer meditation. Ok, o să facem o meditație care o să dureze 5 minute și pe care o vom face data viitoare. Își dorește cineva să spună mandala? De final. Eu pot? Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte cu cele 4 continente, purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea
Mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam Guru Ratna Mandalakam Niriatayami. Datorită faptei mele bune pe care am făcut-o chiar acum, fie ca toate ființele să-și desăvârșească colecția de merite și înțelepciune și astfel să dobândească cele două corpuri sublime ce numai din cele două se înfăptuiesc. Super, mulțumesc mult, mult de tot! Cu drag. Noi mulțumim.